încă din anul 2019, deci atunci a trecut hotărârea de Consiliu, dar deci am înțeles problema comunității zonale, care, și nu numai, prin bariera București tranzitează o mare parte din cetățenii orașului care se duc, care folosesc această ieșire a orașului, iar aceste pasaje au un impact direct asupra siguranței cetățenilor, cât și asupra fluidizării traficului și confortul șoferilor, confortul conducătorilor auto. În mandatul anterior am plecat cu acest proiect, iar în anul 2019 am terminat proiectarea. Am plătit-o și a fost și recepționată de către primărie. Având în vedere că executarea lucrărilor impunea spargerea carosabilului, la acel moment am înțeles necesitatea terminării proiectului Podul de Lemn pentru a avea o alternativă a traficului, ținând cont că ar fi fost singura care ar fi legat partea de bariera București de restul orașului. Neputând începe lucrările până când nu se finaliza Podul de Lemn, a trebuit să amânăm o perioadă bugetarea proiectului neavând niciun rost. Astfel, la începutul acestui an, am făcut o interpelare domnului primar, întrebând despre stadiul acestui proiect. Nefiind votat bugetul național, nu puteam să avem nici buget județean, nici buget local, automat nu puteam să punem niciun ban și nici nu știam exact câți bani am fi putut să ducem în această direcție. După ce a trecut bugetul acestui an, am văzut că la această poziție pasajele din bariera București au fost puși decât 10.000 de lei, sumă care doar acoperă, sumă care este îndeajuns decât să rămână această poziție deschisă. Nu avem cum să începem aceste lucrări din acest an, nici dacă am venit cu o rectificare a bugetului. Timpul se va înrăutăți și nu o să putem să începem lucrările. Din acest motiv am ținut să facem această conferință de presă, deoarece cred eu că acest proiect rămâne cumva abandonat. Până la acest moment, proiectarea fiind terminată, sumele fiind plătite, 180.000 de lei aproape, singurul lucru necesar mai fost bugetarea pentru începerea construcției. Aproximativ 6.500.000 de lei, bani care nu trebuiau duși toți odată, dar trebuia să avem o sumă îndeajuns de mare ca să putem să începem aceste lucrări. Mulțumesc, Robert. Ideea este foarte simplă. Știți fiecare dintre dumneavoastră ce se întâmplă în bariera București în fiecare dimineață, care este traficul de acolo și sunt foarte mulți cetățeni din barieră care vin aici la cei doi consilieri municipali, inclusiv la cabinetele parlamentare, la senatori și la deputații PSD, să pună această întrebare, cred eu, firească, normală pentru ei, când are de gând primăria să înceapă pasajele. Pentru că a fost o promisiune de campanie electorală neonorată. Știam cu toții că în momentul în care se termină lucrările la Podul de Lemn și așa întârziate, vor începe aceste lucrări. Uitați că nu încep și nici nu sunt bugetate. Deci ideea este de a adresa o întrebare foarte serioasă administrației ploieștene în numele cetățenilor din bariera București și a celor care fac naveta spre București, să întrebăm când au de gând să înceapă. Că doar au promis. Să 9 luni de zile? Să 9 luni de zile. Să nu uităm că mai puțin și se face anul.
Domnul Botez, vă rog frumos. Mulțumesc mult, domnul senator. Astăzi voi trata o temă pe care am avut-o în vedere totdeauna și e vorba de relația toxică pe care primăria a avut și continuă să o aibă cu proiectantul dedicat. Iar când spun dedicat, mă refer la faptul că este una dintre puținele societăți care desfășoară activități cu primăria de aproximativ 10 ani și nimic, dar absolut nimic, din ceea ce greșește nu decontează. Dacă vă aduceți aminte, și sunt convins că vă aduceți aminte, pentru că subiectul a fost destul de fierbinte, la un moment dat același proiectant a propus Consiliului Local edificarea două grădinițe, fiecare în valoare de câte 3 milioane jumătate de euro, proiect care ar fi adus un onorariu acestuia de aproximativ 700.000 de euro. Lăsând la o parte faptul că proiectul are nevoie de aceste grădinițe, în Consiliul Local, judecând oportunitatea ofertei proiectantului, am considerat că este o chestiune care depășește orice limită a bunului simț, iar eu am apreciat la acel moment și am făcut public că sunt absolut convins că există și conotații penale în această ofertă. Iată, acum câteva zile, două zile, trei zile, a ajuns pe piață informația că Primăria Ploiești, beneficiind de serviciile de proiectare, așa cum am spus, are de dat o corecție de 6 milioane de lei. Ca să vă închipuiți cam ce înseamnă suma aceasta, este suma necesară pentru a rezolva multe din problemele școlilor din Ploiești, din problemele grădinițelor, sunt bani care ar fi nevoie să fie alocați pentru transportul public gratuit pentru pensionari. În loc să facem aceste lucruri, suntem obligați la acest moment corecția de 6 milioane să o dăm la bugetul de stat și în același timp să suportăm această sumă, nu din proiectarea care a fost declarată în condițiile eligibilității proiectului, ci din bani proprii. Cred că este momentul, dacă au fost atât de multe semnale înainte că relația cu acest proiectant nu este una, nu spun neapărat convenabilă, dar din punctul meu de vedere nu este una onestă, este momentul, și fac apel la primarul Bolosevici, să lase la o parte orice chestiune legată de apartenența politică, să uite că domnia sa a fost cel care a adus acest proiectant în municipiul Ploiești și să declanșeze de urgență o anchetă pentru a se vedea cum s-a ajuns de către fostul primar să suplimenteze un onorariu al proiectantului de la suma de câteva sute de mii de lei inițial, la suma de 3 milioane ulterior și apoi la 6 milioane. Explicația care a fost dată în primă instanță de către reprezentanții primăriei că această creștere a fost justificată de creșterea complexității proiectului nu poate fi primită și nu poate fi primită din următoarele considerente. Pe de o parte, orice sporire a valorii trebuia să fie negociată cu finanțatorul și se pare că nu s-a întâmplat acest lucru. Pe de altă parte, în momentul în care știi că ai nevoie de o anumită dezvoltare a zonei, te gândești de la început, pentru că dezvoltarea nu se face etapizat. Orice proiect are o viziune integrată și s-a demonstrat încă o dată că tot ceea ce s-a întâmplat sub mandatul primarului Dobre și să n-aud Consiliul PSD, că vreau să vă spun și dumneavoastră, ca fiind cunoscătoare fenomenul administrativ, știți foarte bine, Consiliul Local nu are atribuții în analiza proiectelor, în dispunerea măsurilor și în plățile făcute. Referitor la plăți, am evocat în anul 2020 niște nelegalități pe care primarul Dobre le-a făcut în raport exact cu același proiectant. Atunci când a dispus niște plăți fără a avea viză de control financiar preventiv. Atunci când a dispus a se încheia un contract de garanție cu o bancă pe facturile emise de acest proiectant și a dispus plata fără a avea acordul Consiliului Local. Sunt foarte multe elemente care configurează aspecte de natură nu neapărat civilă, nu voi spune acel cuvânt care ridică pielea
face pielea de găină pe fiecare politician aflat în funcții de conducere și aș vrea să cred că se va face această comisie și o solicit în mod oficial și să nu găsim acarul pe un, pentru că de vină în toată această chestiune, dacă avem o privire de ansamblu, nu este funcționarul mărunt care este întotdeauna scos în față. Din punctul meu de vedere, 10 ani de relație comercială cu acest proiectant sunt 10 ani în care primăria a pierdut foarte mulți bani. Este momentul să fim responsabili, este momentul să lăsăm la o parte coloratura politică și este momentul să facem tot ceea ce se poate pentru ca persoanele aflate în funcții de decizie să înțeleagă că banul public nu este, așa cum se consideră, o pungă din fiecare poate să ia după nevoile lui, iar nu după munca pe care o desfășoară. Asta cu privire la acest lucru. Aș vrea să-l completez pe colegul meu, Robert Vâscan, și să spun în felul următor. În momentul în care actuala administrație a câștigat alegeri și cu un scor zdrobitor, a venit și a făcut niște promisiuni ploieștene. Am spus-o și o repet. Este momentul să înțeleagă că acele promisiuni trebuie să fie transformate în realitate. Ieri, în mod întâmplător sau nu, fiind mai nou un adept al mersului pe jos, am avut nefericită experiență să merg pe jos pe strada pe care locuiesc. Pe o stradă centrală. O stradă care este foarte circulată și unde numai dacă nu vrei, nu vezi anumite lucruri. Și am constatat că pe trotuar există tufe crescute de aproximativ 1,5 metri care vin să blocheze traficul pietonilor. Că există trotuare care efectiv nu pot fi folosite. Și am văzut copii. Am văzut femei cu cărucioare, mame, care se chinuiau efectiv să circule pe carosabil în condițiile în care trotuarul era nefuncțional. Îmi aduc aminte că acest lucru, sau știu că acest lucru se întâmplă și pe alte străzi. Eu am dat acel exemplu neapărat ca să-i parafrazez pe cei de la taxi, e strada mea, e blocul meu, da? Nu. Acolo am fost în acel moment și am venit din nou să trag un semnal de alarmă. Domnule primar, siguranța cetățenilor, siguranța mamelor cu copii, siguranța copilor, nu sunt lozinci din cărți. Haideți să ne concentrăm. Vă dau tot sprijinul personal, dacă aveți nevoie de el. Dar haideți să o rezolvăm, haideți să lăsăm chestiunile mărunte și să ne orientăm spre cele cu adevărat importante pentru comunitate. Și ca să închei, am înțeles că ieri, când chestiuni de de profesionale m-au împiedicat să particip la ședința în care s-a dezbătut soarta mărților petrolului, s-ar fi făcut o remarcă, în sensul că eu sunt genul de om care vin, las o listă cu probleme, după care nu mă prezint la vot. Vreau să spun persoanei care a făcut această remarcă. Două chestiuni. Pe de o parte, faptul că las probleme de rezolvat este o chestiune de preocupare profesională pentru respectarea legalității în primărie. Îmi asum acest lucru și o să o fac întotdeauna. Pe de altă parte, dacă persoana care a făcut această afirmație are ușoare îndoieli cu privire la capacitățile domniei sale, îi stau în continuare la dispoziție ca avocat, cu puțină lege pe care o știu și eu și cu puținul cu tot ceea ce știu și tot ceea ce pot să fac pentru această comunitate. Din nou, vin și spun. Este momentul să se bage sabia în teacă. Este momentul să trecem la lucruri serioase. Mulțumesc. Mulțumesc, George. Două subiecte am pregătit și eu pentru astăzi. Unul pentru ploieșteni, care îi privește pe ploieșteni, și al doilea național, dar în același timp îi privește și pe ploieșteni. Știți că e bine să fim precauți, ca să nu fim completați dumneavoastră,
Și omul gospodar își face întotdeauna vara sanierii natal. Și aș vrea să vorbim despre prețul gigacaloriei. Pentru că astăzi avem un tarif actual aprobat în Ploiești printr-o hotărâre de Consiliu Local din 2019. Vă voi da o sumă pentru consumatorii casnici cu tot cu TVA, ca să avem aceeași cifră, 416,19 lei. În același timp, tot Consiliul Local a decis ca ploieștenii să plătească un preț de, stați să-l văd, 193 cu tot cu TVA, 69 de lei. Restul înseamnă subvenție de la bugetul municipiului Ploiești și astăzi, în aceste condiții, am avea nevoie de 62 de milioane de lei în buget. Anul trecut a fost în jur de 61 de milioane de lei execuția bugetară, deci cât s-a plătit efectiv. Ar fi o lipsă de 14 milioane de lei în acest moment în buget, pentru că sunt prevăzuți 48 de milioane de lei. Dar există acum în transparență și în discuție, pentru că deja a susținut o aprobare de la ANR referitoare la mărirea acestui tarif. Și dacă ne uităm la ce se propune prin noul tarif, vedem că ar crește prețul gigacaloriei pentru cetățenii Ploieștiului la 472 de lei. Sunt aproximativ 320.000 de gigacalorii pe consumul populației în Ploiești. Facem o socoteală foarte simplă și am vedea că ar fi nevoie de un buget de aproape 80 de milioane de lei. Atunci ar fi o lipsă față de cele 48 de milioane de lei care sunt astăzi în buget de aproape 32 de milioane de lei. Și mesajul este simplu. Din bugetul pe anul acesta, bugetul pe anul viitor, primăria trebuie să respecte hotărârile de Consiliu Local. Am vrea să știm, documentat, cum se intenționează să se acopere această subvenție. Și spun acest lucru pentru că sunt foarte îngrijorat de faptul că legea privitoare la consumatorul vulnerabil, care ar fi asigurat și pentru cei care locuiesc la casă, nu numai pentru cei care sunt în sistem centralizat, acea posibilitate de a veni cu sprijin din partea statului pentru cei cu posibilități materiale foarte mici, are termen de punere în aplicare anul viitor în toamnă. Iarna aceasta nu este acoperită. Iarna aceasta funcționează vechea ordonanță, care prin faptul că inflația este galopantă și prețurile au crescut foarte mult, nu acoperă mai nimic din costurile reale pe care le are o familie cu încălzirea. Știți foarte bine, prețurile la factura de electricitate, prețurile la factura de gaz. Suntem constructivi, am venit să ridicăm această problemă acum, când încă se poate face ceva. Și solicităm executivului, solicităm primăriei să vină documentat și să prezinte ploieștenilor cum va soluționa această problemă. Nu de alta, dar știți cum iar vom fi surprinși că a venit iarna. Iar al doilea lucru pe care vreau să vi-l spun este că miercuri în ședința de guvern, din punctul meu de vedere, s-a produs o imensă ticăloșie. Dacă vă uitați la ordonanța de urgență care vorbește despre alocații, veți constata că planul de eșalonare pe care guvernul PNL, care face și el parte astăzi din Marea Coaliție de Dreapta care e la guvernare, acea eșalonare nu va mai fi aplicată. Din trei tranșe de câte 20% pentru a ajunge la legea, pentru a putea să aplice legea așa cum a fost votată ea de Parlament și promulgată de către președintele Iohannis, două au fost anulate. Vorbesc despre o singură tranșă și vorbesc despre indexare tocmai în 2023. O așa ticăloșie nu am văzut niciodată. Cu atât mai mult cu cât au trebuit să schimbe avocatul poporului de repede înainte, nu înțelesesem de ce, dar imediat s-a văzut în ședința de guvern care au fost motivele reale. 1. Alocațiile, pentru că știți foarte bine că există o ordonanță de urgență în discuție la Camera Deputaților privitoare la alocații și ca să poată să amâne acea creștere cu 20% care ar fi trebuit să fie acordată, acea tranșă de 20% care ar fi trebuit să fie acordată începând cu 1 iulie, au trebuit să dea de urgență o ordonanță. Este neconstituțional
au spus Curtea Constituțională a României în alte decizii. Dar singura instituție care ar fi putut să atace această mare ticăloșie este Avocatul Poporului. Ați ghicit. Avocatul Poporului nu mai este, prin votul Parlamentului, în funcție. Deci nu mai poate ataca. Și al doilea lucru, privatizarea sănătății au avut pe ordinea de zi, dar pentru că a fost deja o presiune a mass media și pe această cale vă mulțumesc, au amânat de data aceasta, pentru că vă aduceți aminte, atunci când au mai încercat acest lucru prin cele 25 de ordonanțe date noaptea ca hoții, una dintre ele era cea a ministrului Costache, care vrea să introducă poplata. Atunci Avocatul Poporului a atacat această ordonanță de urgență și a câștigat la Curtea Constituțională. Acum au fost mai prevăzători. Au dat la o parte Avocatul Poporului, l-au demis, ca apoi să poată să emită vină cu această ordonanță. Așa cum PSD a arătat că atunci când atacă la Curtea Constituțională anumite decizii nelegale, cum a fost cea a numirii directorilor interimari la Societatea de Radio și la Televiziunea Română, Curtea Constituțională, în unanimitate, a dat dreptate PSD ieri, urmând ca, după motivare, să se rea probabil toate procedurile. Așa am depus ieri și sesizarea la Curtea Constituțională pentru Avocatul Poporului. Și avertizăm pe cei din coaliția de dreapta că oricare încercare de a limita posibilitatea cetățenilor cu resurse materiale reduse de a avea acces la sănătate, oricare intenție de modificare legislativă va fi schimbată imediat ce vom ajunge la guvernare, și dacă se vor dovedi că există și anumite interese materiale de o altă natură, cu certitudine acele persoane vor ajunge în instanță. E un avertisment foarte serios. Cu ce tranșează fapt?